Salut, sărutători! Voi face citirea tarotului pentru săptămâna 14 noiembrie, 20 noiembrie, o săptămână mai calmă. Pentru voi, sărutătorii, veți avea pe Venus intrată în casa personalității voastre, dar și Mercur. Am putea spune că reprezintă un moment benefic și, bineînțeles, avem două aspecte, două piramide pe semne de apă și de aer și un triunghi minor. Jupiter este în trigon cu Venus. Haideți să vedem cum este această săptămână pentru voi. Râd, fiindcă și la Scorpion a căzut tot la fel, o săptămână în care vă întâlniți cu persoane din trecut. Persoane cu care ați copilărit, persoane cu care ați studiat sau ați lucrat cândva și vă simțiți bine. Adică aveți amintiri pe care să le depănați, să vă amintiți de ce ați făcut atunci. Deci este un moment plăcut, benefic pentru voi. Această revedere. Voi. Ia uitați cum vă apare Venus. Deci, voi aveți primit niște bani. Bani care vin în familia voastră, bani care vin pentru munca făcută împreună cu familia, cu persoanele din familie și vă simțiți bine. Deci, acești bani vă uitați să-i investiți, să-i investiți în ceea ce vă doriți voi. 10 de monede. La fel și, deci este un aspect benefic. Creativitatea care este răsplătită. În iubire sau fericire sau bucurie, orice ar reprezenta pentru voi, o aveți pe împărăteasa. Este Venus, mica benefică. Venus care vine și vă spune că ea poate să vă ofere fertilitate, abundență, iubire, sentimente nobile, dar și posibilitatea să fiți diplomați, cu tact, și totul este să vă doriți ce este posibil, fiindcă este deja îndeplinit. Dacă vă doriți imposibilul, vă puneți la dispoziția celorlalți, la dispoziția oamenilor. Deci, va trebui să știți să îmbinați o activitate fecundă cu dreapta judecată din care rodesc operele. Ne gândim la aspecte benefice totuși pentru voi cu această Venus chiar în casa fericirii. Și ea este un aspect benefic a iubirii. În ceea ce privește cursurile, examene, călătorii, studii personale, s-ar părea că aveți o rivalitate, o confruntare cu un bărbat foarte tânăr, cu ascendent zodie în Gemeni. Un bărbat care aleargă, se deplasează foarte repede, este foarte rapid, vine și își cere niște drepturi. Deci el este capabil să vă rănească, este capabil să lupte cu voi pentru a obține ceea ce își dorește. Resursele.
În resursele voastre, am putea spune că ați avut un proiect la care ați muncit foarte mult și vă uitați la rezultatele pe care le-ați obținut. Nu sunt prea benefice, sunt puțini bani față de ceea ce ați sperat voi. Deci, 7 de monede arată că veți primi bani, dar nu cât ați sperat. Este un moment în care puteți să vă gândiți unde ați greșit, dar în același timp nu este suficient să vă recunoașteți numai greșeala, ci este un moment important să promiteți că nu veți mai greși și că pe viitor veți obține ceea ce v-ați dorit. La locul de muncă sau chiar legat de sănătate, este un 7 de cupe. Este, am putea spune, un moment în care apar foarte multe iluzii, amăgiri. Voi vă creați tot felul de iluzii față de colegi, față de responsabilitățile pe care le aveți sau de șefi, de protectori, de subalterni. Și riscați foarte mult, fiindcă este un fel de amăgire. Nu veți obține ceea ce doriți. Cariera voastră, aveți roata norocului. Vă gândiți că ar fi momentul ca această roată să fie în favoarea voastră. Să se învârte roata norocului și pentru voi. Se învârte ea, dar nu știți niciodată dacă este în avantajul vostru sau nu. Sfatul arcanei este: încercați să vă doriți ce este posibil, ce este drept, ce este adevărat, ce este corect, să fiți totuși prevăzători și să vă ascundeți scopurile, dar și fermi în tot ceea ce faceți, astfel încât ziua de mâine să fie o continuare a zilei de azi. Veți primi în final recompensă cheia puterii. Comunicare, contracte, în această comunicare cu frați, surori, veri, verișoare, vecini, voi aveți un drum de parcurs. Acest drum este totuși flancat de 2 turnuri, trece printre cele 2 turnuri, obligatoriu, aveți ca un reper și implicit este păzit parcă de două animale, 3 animale de fapt, de un câine, un lup și de un rac. Am putea spune că acest drum arată riscurile, arată problemele pe care le întâmpinați în această comunicare, fiindcă aveți persoane nepăsătoare care nici măcar nu privesc la voi, persoane rău intenționate care vă mint, vă lingușesc, vă întind capcane, vă bârfesc. Este momentul să fiți foarte atenți. Sfatul arcanei este: dacă nu puteți să evitați acest drum, atunci încercați să observați și să acționați în consecință. Legat de contracte de asocieri, s-ar putea să fiți tentați să faceți un contract cu o bancă sau cu un bărbat cu ascendent zodie în taur, care promite să vă aducă, să vă ajute cu bani, să vă dea un ajutor pecuniar, sau pentru o femeie poate fi și o relație, acest rege de monede. Deci este o persoană pe care vă bazați să obțineți acest ajutor pecuniar. În ceea ce privește acești regi stau în față, relațiile cu prietenii, cu protectorii, cu asociațiile profesionale, aveți un rege de bâte. Un bărbat cu ascendent zodie în leu, un bărbat care promite ajutor, este
un bărbat care își urmărește și el interesele lui, dar poate să vă ajute și pe voi. Cam acesta ar fi aspectul acestui leu și celălalt un taur. Am spune că sunt persoane care se sfătuiesc să vă ajute. Familie, în cămin sau din trecut. Ați avut tot timpul blocaje care v-au creat probleme. Nu ați putut să le depășiți foarte ușor, ați trebuit să munciți foarte mult, să faceți eforturi. La nouă de bâte, acest personaj face eforturi să meargă mai departe, dar știe că trebuie să-și ascundă scopurile, fiindcă altfel nu va răzbi. Și pajul de bâte, schimbarea, transformarea sau datoriile arată că munciți foarte mult, depuneți eforturi să achitați niște datorii sau să vă obțineți ceea ce vă doriți și totuși vă doriți noutăți, vă doriți călătorii, vă doriți lucruri noi, proiecte noi. Arată schimbările pe care vi le doriți. Sacrificiul vostru este un nouă de spade. Dușmanii pe care trebuie să-i aveți, am zice, dușmanii care îi aveți, dușmanii care se țin de voi, vă creează blocaje, vă creează probleme, dar nu puteți face nimic altceva decât să vă apărați, să vă ascundeți scopurile. Fiindcă aceste persoane, dacă nu vă cunosc scopurile, nici nu au cum să acționeze împotriva voastră. Aceasta a fost citirea. Eu vă doresc o săptămână frumoasă, cu împliniri și vă mulțumesc pentru timpul acordat.